Dragii mei, bun găsit! Vă aduc astăzi o rețetă de prăjitură fină și elegantă, potrivită pentru mesele de sărbătoare. Are 6 foi fragede și între ele straturi de cremă de cacao. Deasupra o glazură de ciocolată. Mie îmi place să spun că sunt 12 straturi de plăcere în prăjitura aceasta și o să vedeți că nu exagerez deloc. E o prăjitură delicioasă, fină și deosebită și, în ciuda aparențelor, o să vedeți că nu e deloc greu de făcut. Haideți să vă arăt rețeta. Avem aici listate ingredientele pentru cele 6 foi fragede. Ale mele au avut aproximativ 38 pe 25 de centimetri. Mai departe, ingredientele pentru crema de cacao. Vom face o cremă fiartă cu lapte, amidon și cu unt. Și opțional, dacă doriți să glazurați prăjitura așa cum am făcut eu, avem aici ingredientele pentru glazură. De altfel, toate ingredientele le găsiți și la descrierea videoclipului, de unde puteți să le citiți mai ușor, eventual să le salvați și de asemenea găsiți rețeta scrisă și pe blog cu toate detaliile necesare. Haideți să începem cu prepararea foilor fragede pentru prăjitură. Spargem într-un castron cele 2 ouă, peste ele punem 80 de grame de zahăr, un praf de sare și le batem puțin cu telul până se spumează ușor. Adăugăm uleiul, 150 de ml, amestecăm după fiecare ingredient ca să se încorporeze. Mai departe turnăm 150 de ml de lapte la temperatura camerei. Arome, eu am folosit coajă rasă de portocală, puteți să folosiți și altă aromă, poate zahăr bourbon sau coajă de lămâie. Folosim 7 grame de amoniu pentru prăjituri, adică un pliculeț pe care îl stingem cu 2 linguri de oțet. Amestecăm ușor. Veți vedea că face destul de multă spumă. Așteptăm să se potolească puțin spuma, amestecăm să fim siguri că s-a dizolvat și apoi turnăm amestecul în castron. Am aici 650 de grame de făină de patiserie, adică făină cu 3 nule. Pregătiți separat încă o lingură de făină pe care să o folosiți în caz de nevoie dacă aluatul cere ceva mai multă făină. La mine nu a fost cazul, am folosit doar 650 de grame. Cernem făina în castron peste celelalte ingrediente. La început amestecăm cu o spatulă până când se umezește toată făina. Și după ce spatula nu ne mai ajută, începem să frământăm aluatul cu mâna. Frământăm nu foarte mult, doar până când obținem un aluat omogen, ca o plastilină care nu se mai lipește de mâini. Dacă simțiți că încă e prea umed și lipicios, puteți să mai adăugați o lingură de făină, cea pregătită și păstrată deoparte. La mine nu a fost nevoie, așa arată aluatul, nu e deloc lipicios. Ca să facem foi egale, este necesar să cântărim aluatul. Aluatul meu a avut 1 kg și 134 de grame. La voi poate să difere un pic. Important este ca aluatul să-l împărțim în 6 părți egale și pentru asta cântărim fiecare bucată de aluat. Apoi modelăm bucățile sub formă de biluțe și le păstrăm acoperite. Mai departe ne pregătim foile pentru copt. Eu m-am folosit de dimensiunile unei tăvi și am trasat cu markerul de jur împrejur. Tava mea are cam 38 lungime pe 25 de centimetri lățime. Întoarcem hârtia de copt pe partea cealaltă pentru ca aluatul să nu intre în contact cu vopseaua de la marker. Și începem să întindem foile cu sucitorul, fiecare cum s-a obișnuit. Dacă vă este mai ușor să le întindeți între 2 foi de copt, procedați așa.
mi-e mai ușor să le întind pe masă până la o dimensiune aproximativ atât cât îmi trebuie și după aceea, cu ajutorul sucitorului, să transfer aluatul pe foaia de copt. Asta pentru că atunci când am învățat eu să gătesc, nu exista la noi hârtie de copt și, m-am obișnuit așa. Am transferat aluatul pe hârtia de copt marcată și îl întind din aproape în aproape și pe lungime și pe lățime, în așa fel încât să îl aduc la dimensiunile dorite. Acum, când întindem aluatul, foile par foarte subțiri, dar la copt, datorită amoniacului, vor crește puțin în grosime și vor deveni fragede și pufoase. Aluatul e moale, se lucrează destul de ușor, nu trebuie să vă sperie deloc faptul că avem de copt 6 foi. Așa, mi-am adus foaia de aluat la dimensiunea care trebuie și unde s-a întâmplat să depășească zona marcată, am îndreptat marginile cu o rolă pentru cornulețe. Prima foaie e aproape gata, o mai nivelez puțin. Înainte să coacem foile, le înțepăm ușor cu dinții unei furculițe ca să nu se umfle la copt. Și cu hârtia de copt tragem foaia într-o tavă sau pe dosul unei tăvi, din nou cum v-ați obișnuit. Dăm foile la cuptor la 175 de grade și le coacem doar pentru 8 minute, program static, căldură sus și jos. Cât se coace prima foaie, procedăm exact la fel, ne trasăm dimensiunile pe o nouă foaie de copt, ca să lucrăm în paralel și întindem următoarea bucată de aluat. Și așa procedăm până când le coacem pe toate. Ia uitați ce foi frumoase, subțiri și delicate am aici. Vor fi absolut minunate în prăjitura aceasta cu cremă de cacao. Le puteți face dinainte și păstrați-le acoperite cu un șervet până când le umplem cu crema de cacao. Pentru cremă punem 150 de grame de zahăr, 40 de grame de cacao neagră și 60 de grame de amidon într-o crăticioară care va merge pe foc. Amestecăm cu untel să desfacem cocoloașele dacă s-au format și apoi turnăm aici 750 de ml de lapte, poate fi rece sau la temperatura camerei, nu trebuie să fie cald. Amestecăm cu untel de mână, puțin câte puțin ca să desfacem cocoloașele, apoi mutăm crăticioara pe foc mic și fierbem crema amestecând continuu. Când simțiți la mână că s-a îngroșat crema, arată așa ca o budincă, mai lăsați crema pe foc încă 1 minut. Deci din acest moment încă 1 minut trebuie să mai stea crema pe foc ca să se stabilizeze amidonul. Timp în care nu plecăm de lângă cratiță și amestecăm continuu ca să nu se prindă. Dăm crăticioara deoparte și cât timp crema este încă fierbinte, punem aici untul rece tăiat cuburi. 250 de grame de unt cu 82% grăsime. Tot acum punem și romul. Eu am folosit rom, nu esență de rom, 20 de ml. Puteți să folosiți și un coniac bun sau dacă doriți, o fiolă de esență de rom sau esență de vanilie. Amestecăm până când untul se topește și se încorporează bine în cremă, apoi o lăsăm să se răcorească puțin. Și ca să se răcească mai repede, profităm de moment, o mutăm într-un vas rece și cu ocazia aceasta o și cântărim ca să știm cum să împărțim mai apoi crema între cele 6 foi. Cântărim crema și o împărțim la 5, pentru că vom avea 5 straturi de cremă între cele 6 foi. Eu am avut 1160 de grame de cremă, împărțit la 5 înseamnă că am 230 de grame de cremă de ciocolată pe fiecare strat. Lăsăm crema să se răcească și apoi ne pregătim o tavă pe care vom monta prăjitura, castronul cu cremă pe cântar și dintre foile coapte alegem una care arată cel mai bine și o păstrăm să o punem deasupra. În cazul în care nu vreți să glazurați prăjitura,
foaia aceasta de deasupra trebuie să fie cea mai frumoasă pentru că va fi cea care se vede. Așezăm foile și între ele punem cremă de ciocolată. Facem tara cântarului și luăm din castron atâta cremă cât am calculat că trebuie să fie pe fiecare strat. Nivelăm bine crema ca să fie în strat uniform și să ajungă peste tot, chiar și pe margini și în colțuri, pentru că și pe acelea trebuie să le mănânce cineva. Și după ce am terminat toate foile și toată crema, punem deasupra hârtie de copt sau un fund de lemn și o greutate peste prăjitură. Lăsăm prăjitura la presat 15 minute. După care, cu hârtia de copt, eu am ambalat-o în folie alimentară și o dăm la frigider. Prăjitura trebuie să stea la frigider cel puțin 4 ore, dar de preferat de seara până dimineața, pentru ca foile să absoarbă umiditatea din cremă. Dacă doriți să glazurați prăjitura, puneți la topit 100 de grame de ciocolată amăruie, 50 de grame de unt cu 82% grăsime și 50 de mililitri de lapte. Le punem pe toate într-o crăticioară și crăticioara aceasta peste o altă cratiță în care fierbe apă. Așadar, topim ciocolata și untul la benmării. După ce amestecul devine lichid, lăsați glazura să se răcorească puțin, dar să nu se răcească de tot pentru că se întărește și nu mai puteți să o turnați peste prăjitură. Deci să nu fie chiar fierbinte, dar nici răcită de tot. Turnăm glazura peste prăjitură, o nivelăm cu o spatulă și o mai dăm la frigider încă o oră ca să se întărească bine glazura. Apoi, în sfârșit, putem să porționăm prăjitura și să ne bucurăm de un desert deosebit. Tăiați prăjitura dreptunghiuri sau romburi și pentru felii frumoase e bine să ștergeți lama cuțitului cu un șervețel după fiecare tăietură. Astfel veți obține secțiuni frumoase și curate. E o prăjitură frumoasă, elegantă, foile sunt fragede, crema are gust intens de cacao. Ce mai, prăjitura aceasta va fi vedeta oricărei mese de sărbătoare. Vă asigur că veți primi multe aprecieri pentru un așa desert deosebit. Dragilor, dacă încercați prăjitura, vă aștept cu impresii în comentarii. Până la rețeta viitoare, eu vă îmbrățișez cu drag, spor la treabă și numai bine!